Ok, și bun, eu sunt Sebastian, astăzi o să mai vorbim despre o bani sănătă. Este vorba despre războiul secret de la Masthead. M-am uitat la cineva pe canal. Dacă sunteți curioși la abonamente și puteți vedea. Bă, fix acum și-o pornit, o pornit să facă căcaturile astea. Deci fix acum, până acum, n-au făcut nimic, era plin. Îmi bag joc, răie. Și m-am convins să citesc și eu asta și pot spune că, bă, chiar s-a meritat timpul care l-am petrecut pentru asta, pentru că arta este super. Mi-a plăcut din prima, doar că povestea nu. Totuși, am mai dat o șansă și povestea e ok, dar nu mi se pare ceva, vai, bă, ce tare, ok? So, hai mai întâi să începem cu greșelile, tradiția noastră. Iar apoi vorbim despre cronologie, apoi despre artă și poveste, da? Deci, uitați aici, mă arăt un pic, totuși, dacă sunt toți, aici, arta. Ia uitați. Robert, uite-te. Vezi aici arta. Oh, look at the fine. Și la a treia imagine, n-am înțeles care e faza, deci, uite aici, da? Uite aici. Ăsta vorbește, mi se pare că Luke sau Nick Fury, nu mai știu cine era. Nu, cred că un doctor. Doctor vorbește despre AAB, da? Și după aceea, mai jos ne spune despre ABA. I mean, care e ABA sau AAB? Asta n-am știut eu. Asta e o greșeală. Și uite, am mai găsit o greșeală aici la dialogurile astea care sunt ok, dar bănesc că din dialogurile astea putea să fac un desen, gen desene. Nu cred că era nevoie de așa ceva, dar înțeleg conceptul că genera într-un file scris. E ok. În al 14-lea dialog, Jason spune Fury, dar este scris fără Y, deci e scris greșit. Și pot să vă spun că nu prea am găsit greșeli în banda asta desenată, foarte puține și când erau destul de minore. Și apoi, uite aici, la Wolverine, vreau să și tare, făcut aici Wolverine, man. Hai mi bune. La prima imagine, prima bulă, este scris greșit să. Cam asta e greșeala. Acolo trebuia să scrie, acolo scria că și s-a scris să, în fine. Aici am scris, aici următoarea greșeală. La a patra imagine, prima bulă, este o reclamă la bateriile Duracell. Deci nu este greșeală, e o reclamă așa mică, integrată pe acolo. Și apoi, uite aici la final, o mică greșeală, chiar la ultima pagină. Al 10-lea aliniat, scrie bun cu U, care este un pic de accent pus și în română nu e așa. Cam astea sunt greșelile, v-am spus, destul de minore, dacă e să mă întreb pe mine. Și acum hai să vorbim despre cronologie, adică nu o să mai vorbesc eu despre ea, pentru că nu prea m-am documentat, ce să zic. O să mai vorbim și despre autori. Vă dau aici să vă uitați, poate voi sunteți interesați, nu știu. Dar eu nu știu, nu prea m-am documentat. Autorii sunt Bendis, sigur ați auzit de el, la Spider-Man, la Civil War 2 chiar, la Invazia Secretă au mai făcut Bendis, la X-Men, au făcut Bendis la toate, efectiv. Și, și ca desenator a fost Gabriel Del Otto, care a fost prima sa bandă desenată. Deci asta, deci uitați aici ce artă a făcut omul ăsta și gândiți-vă că asta este prima lui bandă desenată. Uitați, uite aici. Deci prima lui bandă desenată și a făcut așa ceva, e pe bune. E insin copilul ăla. Acum el nu mai face bandă desenată, te-am auzit, face doar coperte la bandă desenată și mai face și alte lucruri. El e născut la Roma și el s-a axat pe Marvel Europe, dar s-a băgat pe America pentru că l-a văzut Joe Quesada pe acolo, pe la Germania, când s-a dus. Și da, el a mai făcut aici, au mai făcut câteva benzinate, dar foarte puține. Și cam aia e, la Bendis, v-am zis, au mai făcut și Casa M și Avenger Despărțirea, foarte multe volume din colecția asta Must Have a făcut-o el. Și acum hai să vorbim un pic despre poveste și artă. Mai întâi vreau să vă mai arăt câteva secvențe. Uite aici este când Luke Cage este aproape ucis. Ia uite aici. Robert, uite-te.
de aici. Când e Luke Cage, e aproape ucis de către unul din ăla. Mai scăpat de un negru. Bă, și aici când Captain America îi dă o palmă lui Nick Fury, man. Oh, god damn. Și hai să vă la final cu Wolverine. N-am respectat câmpul de bumbac. Bă, uite, aici la explozie, la Latveria, de regina Latveriei, în fine. Ah, și apropo de Latveria, aici e vorba despre Latveria și Latveria este o țară pusă pe România prin Ardeal, combinat cu puțin în Ungaria. Deci acolo se află Latveria. Țiganii! Taci. Și aici cu Wolverine, când vine la Nick Fury, ia uitați aici ce artă șmecheră. Și când Wolverine, oh my god, asta alb-negru ca o amintire, uite aici e Robert. Yep. Mamă. Și aici când ăștia distrug acolo la Latveria totul, în amintiri. Și aici cum Wolverine rămâne fără inimă. I mean, wow. Și aici Nick Fury este aproape mor, ucis de Wolverine, dar Admin are mațele scoase din el, pe bune. Și el încă trăiește după asta, gândiți-vă. Da, a fost mai șansă să trăiești dacă ai intestinele scoase. Numai dacă ai un intestin rupt, atunci poți să mori. Ok. Hai să vorbim acum despre poveste. Deci, povestea este că ăștia, o armată de supereroi culeși de Nick Fury, s-au dus în Latveria pentru a distruge acolo, pentru a distruge ăștia care conduc țara, oarecum, nu știu cum se numesc, președintele ăia, ministrii, pentru că ăștia îi alimentau pe superropăcătorii din America cu cea mai bună tehnologie. Era și normal, pentru că cumva Latveria era condusă de Dr. Doom, dar da, trecem peste aia. Și ăsta Nick Fury se duce la președintele Americii și spune ce se întâmplă în Latveria și trebuie să se întâmple ceva împotriva ăsta. Și președintele zice, a nu, totul e ok, stai liniștit Nick Fury. Și după aceea, în prezent, când ăștia s-au împlinit un an de la războiul din Latveria, care a fost ceva secret, ăștia răufăcătorii care erau alimentați de președințele la Latveria, peste un an au venit și s-au răzbunat pe eroi. Și după cum vedeți, Luke Cage este aproape mort aici din cauza lui Nick Fury. Apoi ne mai arată ce s-a mai întâmplat, că au fost trimiși Peter Parker, Wolverine, Captain America, Daredevil, Luke Cage și cam atât au fost trimiși în războiul secret. O mai avut parte și Fantastic Four, dar un pic mai târziu. Și ăștia s-au dus acolo în Latveria și după cum v-am arătat la final, ei au distrus acolo Latveria, ia uitați aici, au distrus totul pentru că, v-am spus, din cauza președinților să nu mai fie așa bla bla bla. Și ei au fost spălați pe creier de către Nick Fury și nu-și mai aduceau aminte nimic. Ia uitați aici, ce artă tare, Robert, ia uitați aici. Dar era aia cu alb negru, nu? Da. Și după aceea ăștia peste un an, Peter își aduce oarecum aminte de ce s-a întâmplat în vise. M-am bătut, dar o să mai termină, mâncați-a și gurița. Îmi pare rău, dar așa s-a găsit momentul. Nașpa, da. Și după aceea eroii alimentați de ăștia din Latveria au venit și s-au răzbunat pe ăștia, pe eroi. Ia uite aici, Robert. Uh-huh. Bun, și mamă, uite aici asta, am uitat să vă arăt. Și după aceea ăstea antagoniștii au venit să se bată cu eroi care au participat acum un an la Latveria și s-au bătut extrem de mult. Și au mai fost chemate și Fantastic Four ca să-i ajute, cam asta au făcut Fantastic Four. Iar apoi a venit regina Latveriei, pot spune, sau ceva de genul, n-am înțeles prea bine. Și voia să-i omoare pe toți, mai ales pe Nick Fury. Voia să distrugă lumea, da. Așa.
Și până la urmă totul este mama am zis de 1000 de ori. Totul se rezolvă. Și până la urmă Nick Fury le dă explicații eroilor noștri, pentru că au venit și Wolverine cu X-Men între timp, pentru că ei au fost atacați la școala X-Men. Și da, cam asta se întâmplă. Și după aceea Nick Fury fuge și nu mai este văzut până la invazia secretă, când aflăm că el se lupta cu Skrulli prin Și cam așa ceva este. Deci dacă vreți o continuare la Războiul Secret, puteți citi puteți citi Invazia Secretă. Deci cam asta este. Poveste foarte șmecheră. Acum nu v-am zis eu toate detaliile, ca să știți. Uite, vă mai arăt ceva din la fiecare issue terminat. O să vedeți niște descrieri din astea la supereroi și antagoniști. Și o să vedeți și descrieri la dialogurile petrecute în agenția SHIELD, care, bă, sunt destul de interesant, dar după cum v-am spus la început, putea să facă acolo un desen gen, dar ok. Și cam asta este vorba despre Războiul Secret. În pe scurt, am dat 30 de lei pe ea, se merită 30 de lei pe ea, adică n-ai ce zice, are o artă super, povestea e ok, nu mi-a plăcut așa de wow, așa de mult, dar e ok povestea. Mai ales 30 de lei pe ea. Lasă acolo un like, subscribe și ne vedem repetata viitoare. Hai, pa, pa!